Pentru sănătatea dumneavoastră, consumați alimente vegetale proaspete și cât mai aproape de starea lor naturală. Suntem din nou în direct la Transilvania Channel, la emisiunea Secretele Sănătății, având ca invitat pe domnul profesor de Biblie, Orășanu Virgil, Andrei. Da, și pe domnul doctor Emil Barbu. Cred că n-am greșit, nu? Nu. Bun. De obicei mai încurc numele. Dar de data asta cred că ieșit bine. Deci am încheiat prima parte a emisiunii cu o afirmație pe care a făcut-o domnule doctor, că de fapt Dumnezeu n-a creat o moară când a dat cerealele omului, iar spuneam chiar în final că făina care are inscripționat pe ea 000 are valoare în cel mai fericit caz 0. Și am să susțin acest lucru cu ceea ce spunea într-un comunicat la Loma Linda, Universitatea de Medicină Loma Linda, din Statele Unite, arată că, citez, prin eliminarea tărâței, pâinea nu își pierde doar proprietățile nutritive, ci devine și un factor generator de boli, în special ale tubului digestiv. Ca medic, credeți acest lucru? Cred acest lucru. E același fenomen care se întâmplă și în consumul zahărului, spre exemplu. Dumnezeu a pus în fiecare fruct o cantitate optimă de zahăr. Și Dumnezeu a pus în boabele de grâu o cantitate optimă de amidon și de substanțe care se găsesc în corion, să spunem așa, în veliș, însă atunci când desparți aceste lucruri și faci o concentrație mare din una din aceste elemente, rupi o balanță, un echilibru. Și de aceea eu nu sunt de acord nici cu consumul exagerat de tărâță, nu? Cum ar fi să mâncăm numai tărâță? Atât. Nu? Ar fi un lucru nociv să mănânci numai tărâță. La fel cum e la fel de nociv e să mănânci numai făină albă. Pentru că Dumnezeu a făcut un echilibru între fibrele vegetale și conținutul din inima, să spunem așa, bobului de grâu. Există un echilibru. Deci noi rupem acel echilibru și cea mai mare problemă a făinii și a pâinii albe este că nu conțin fibre vegetale. Și pe lângă faptul că nu conțin fibre vegetale, conțin o cantitate exagerată de amidon. Domnule doctor, am citit în săptămâna aceasta un lucru care m-a impresionat. Un studiu făcut în Statele Unite, timp de 9 ani, pe 220.000 de bărbați și 170.000 de femei între 50 și 71 de ani, în care s-a urmărit consumul de pâine. Și vă dau doar concluziile. Mi le-am notat ca să fiu cât mai punctual în prezentare. Spune așa. Efectul fibrelor asupra duratei de viață a omului este de necontestat. Cei care au consumat timp de 9 ani o pâine integrală au fost împărțiți în mai multe loturi. O pâine integrală în care nu s-a scos nimic, durata de viață, de îmbunătățire a vieții față de ceilalți a fost cu 60%. Dintre cei care au fost luați în studiu, aproape 370.000 de oameni, în această perioadă au murit 20.000. Dar în studiu se spunea următorul lucru. Din cei 20.000 de oameni au murit femei, 34% mai puțin cu boli cardiovasculare între cei care au consumat pâinea integrală, cu boli infecțioase, lucru care nu se cunoștea până acum, au decedat cu 59% dintre femei mai puțin, iar între bărbați cu 24% prin boli cardiovasculare mai puțin și 31% prin boli infecțioase. Pentru prima dată s-a făcut o legătură între consumul de pâine sănătoasă și longevitate, între consumul de pâine și incidența anumitor boli care ocupă
un loc fruntaș între cazurile de mortalitate și morbiditate. Și de asemenea, un lucru de noutate absolută, consumând o pâine sănătoasă, îți protejezi organismul de bolile infecțioase. Și m-am gândit atunci. Acest studiu a fost dat publicității în urmă cu câteva luni. M-am gândit. Dumnezeu a creat omul, i-a dat o alimentație bazată pe cereale integrale, nu a pus moară, cum spuneți noastră, dar poate a pus dispozitivul de făcut fulgi. Ce părere aveți despre fulgi? Chiar prelucrarea mecanică a apărut după căderea în păcat. Asta e credința mea personală. Inițial nu cred că era o prelucrare nici chiar mecanică. Să nu cădem într-o extremă. Însă consider că prelucrarea mecanică e una necesară și absolut bună. Însă și acolo trebuie avut o anumită grijă când vorbim de prelucrarea mecanică. Și morăritul, adică producția de făină, e tot o prelucrare mecanică. Ceea ce vreau să spun referitor la studiul care a fost făcut e că totuși consider că la problemele pâinii albe și pâinii acestea făcute din făină dublu rafinată se adaugă și problema a fânătorilor și a substanțelor puse în pâine albă. Asta consider eu. Deci problemele infecțioase, problemele de tub digestiv, a patologiei digestive apare și datorită substanțelor care sunt adăugate pentru a da volum, consistență, gust unei pâini făcute din făină dublu rafinată. Domnule doctor, pentru că spuneați de acele adausuri care se dau, eu am luat eticheta de pe două franzele, de pe cele două tipuri de pâine. Și haideți să vedem ce conține această pâine. Pâinea care, dacă sunteți amabili să o prezentați în prim plan, că eu oricum mă văd. Deci, spune așa. Ingrediente. Făină albă, tip 650-79%. Pe urmă, tărâțe, 25%. Apă potabilă, drojdie, sare. Conține gluten. De ce se pune pentru toate că conține gluten? Pentru cei care au probleme. Boală celiacă. Boala celiacă și sunt obligați să... Orice grâu conține gluten. Deci, tărâță, apă, făină, sare și drojdie. Niciun amelorator. Și fără să fac o reclamă, n-aș vrea ca să înțeleagă cineva greșit, dar pentru, din respect față de cei care doresc să se hrănească sănătos, aici am văzut brutăria Caromar din Cluj. Un lucru extraordinar. O pâine absolut sănătoasă. Aș ruga din regie să lase pâinea pe care eu o prezint acum la camere, pentru că ceea ce este apărut este doar deci. Aceasta este pâinea sănătoasă. Am luat o altă etichetă și vă rog să prindeți în prim plan, să arătați și această pâine, care nu dau numele, pentru că este, nu vreau să fac o antireclamă, dar conține făină albă, tot 650, apă potabilă, drojdie, sare iodată, făină de soia, emulgator și spune aici diacetil, artic, mono și digliceride, pe urmă, antiaglomerant, carbonat de calciu, antioxidanți, acid ascorbic, ameliorator de făină, enzime și de alfa-amilază, hemicelulază, fosfolipază și la sfârșit spune conține gluten. Conține mai multe ingrediente adause decât ce? Decât a conținut făină. Deci, pâinea poate ca să fie un mijloc de boală sau poate ca să fie un mijloc de sănătate. Da. Ce spuneți, domnule profesor? Mintea noastră, consumând o pâine plină de toate chimicalele posibile,
Sigur, pâinea aceasta are un termen de valabilitate redus, iar pâinea aceasta are un termen de valabilitate mult mai mare. Aceasta arată mult mai stimulativ pentru papila gustativă, care a devenit regele ființei noastre, iar aceasta arată o pâine care nu te atrage în mod deosebit. Da? Aceasta îți dă boală, aceasta îți dă sănătate. Din punct de vedere spiritual, credeți că una sau alta din aceste pâini pot să aibă influență asupra gândirii și spiritualității omului? Că am văzut că din punct de vedere medical, o pâine nesănătoasă poate reprezenta un dezastru. Cu siguranță. Ca să arătăm foarte clar lucrul acesta, aș vrea ca să înțelegem un lucru deosebit de important. Și anume, atunci când vorbim despre Cuvântul lui Dumnezeu, așa cum am spus la începutul emisiunii, se pare că Domnul Iisus Hristos este asemănat cu adevărata pâine. Nu numai că Domnul Hristos este asemănat cu adevărata pâine, dar se pare că Biblia ne spune că în timpul său oamenii au respins această pâine. Biblia ne spune în cartea Ioan, capitolul 1, versetul 10 și versetul 11 și mai departe, spune Biblia că Domnul Hristos a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit. Oamenii au respins adevărata pâine. Când noi vorbim despre Domnul Hristos ca fiind această pâine care ne satură, care umple golul sufletului nostru, în același timp, noi vorbim despre pâine ca fiind un simbol al Cuvântului lui Dumnezeu. Pentru cei care studiază Sfânta Scriptură și aduc aminte că prima ispită pe care Domnul Hristos a avut-o în pustie a fost aceea de a transforma piatra în pâine. Și Domnul Hristos a dat un răspuns pe care aș vrea să vi-l citesc. În cartea Matei, capitolul 4, Matei, capitolul 4, aș vrea să citesc de la versetul 1. Biblia ne spune așa: Atunci Iisus a fost dus de Duhul în pustie ca să fie ispitit de diavolul. Acolo a postit 40 de zile și 40 de nopți, la urmă a flămânzit. Ispititorul s-a apropiat de el și a zis: Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește ca pietrele acestea să se facă pâini. Drept răspuns, Iisus i-a zis: Este scris, omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Observați cu ce este asemănată pâinea în versetul acesta. Pâinea este asemănată cu cuvântul lui Dumnezeu. Iar la începutul emisiunii am vorbit despre adevărata pâine. Înseamnă, dacă există o adevărată pâine, înseamnă că există și o pâine falsă, așa cum avem în această seară prezent pe această masă, aceste două tipuri de pâini, una sănătoasă și una nesănătoasă. Cuvântul lui Dumnezeu trebuie să hrănească sufletul nostru. Dar Biblia ne spune că la sfârșit oamenii vor contraface cuvântul lui Dumnezeu. Oamenii vor scoate din cuvântul lui Dumnezeu toate acele lucruri care pot să umple sufletul nostru și care ne vor face în cele din urmă să nu avem caracterul Domnului Iisus Hristos. Am vrea să vă citesc un verset din Biblie, din cartea Isaia, capitolul 4. Biblia ne spune foarte clar, în Isaia, capitolul 4, ascultați ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici. 7 femei vor apuca în ziua aceea un singur bărbat și voi zice: Vom mânca pâinea noastră. Observați ce spune Biblia. Vom mânca pâinea noastră înșine și ne vom îmbrăca cu hainele noastre înșine, numai fă-ne să-ți purtăm numele și ia-ți ocara de peste noi. Despre ce vorbește versetul acesta? Biblia vorbește în Vechiul Testament, aici în cartea Isaia, despre 7 femei care la sfârșit se vor prinde de un singur bărbat.